Dragilor, știți ce nu-mi place mie la o dulceață de căpșuni? Nu-mi place să fie subțire. Nu-mi place o mare de sirop în care plutesc câteva fructe. Vreau o dulceață deasă cu multe căpșuni și închegată. Vreți să știți cum fac eu să-mi iasă așa? Vă spun imediat. Ingrediente: 1 kg de căpșuni spălate și curățate de codițe, 1 kg de zahăr și 50-60 de ml de zeamă de lămâie. Pentru dulceață alegeți căpșuni cât mai ferme. Cu cât sunt mai tari, cu atât mai bine. Ca mărime, nu trebuie să fie nici foarte mici, dar nici prea mari, pentru că altfel nu le pătrunde siropul de zahăr până la mijloc, iar dulceața se poate altera ulterior. Cele mari le tăiați în două. Le puneți într-o cratiță musai foarte încăpătoare, iar peste ele turnați tot zahărul. Dacă preparați cantitate mai mare, faceți straturi: 1 kg căpșuni, 1 de zahăr, 1 de căpșuni, 1 de zahăr. Deasupra se pune zeama de lămâie și dați la rece timp de 24 de ore. Trebuie să le lăsați suficient timp ca toate sucurile din căpșuni să fie extrase. După ce au trecut 24 de ore, cu o lingură, dați căpșunile la o parte dintr-un petec de cratiță, astfel încât să faceți un locaș unde se adună tot lichidul. Cu un mic polonic, scoateți din sirop. Cât? Păi, la 1 kg de căpșuni, 450 de ml, nu mai mult. Puneți fructele pe foc. Le lăsați să fiarbă mai întâi domol, apoi la foc mediu. Dulceața se va înfoia foarte mult și va forma multă spumă, acesta fiind principalul motiv pentru care trebuie să alegeți o cratiță foarte încăpătoare, așa cum am precizat mai devreme. Am observat o credință foarte răspândită, cum că spuma reprezintă impurități ale zahărului, dar sunt doar bule de aer prinse într-o matrice de sirop și se datorează exclusiv căpșunilor. Ca drept dovadă, când fierbeți un sirop simplu de zahăr fără fructe, nu veți obține niciodată o astfel de spumă. Fierberea aceasta trebuie să dureze cam 20 de minute, timp în care cratița trebuie păzită constant pentru că dulceața se prinde și se afumă foarte ușor. La sfârșitul acestei perioade veți observa că volumul dulceții a scăzut, iar fructele au căpătat un aspect sticlos. Nu sunt gata însă. Înăuntru nu le-a pătruns zahărul, miezul este încă alb. De aceea, dulceața trebuie lăsată să stea 24 de ore. În acest timp, siropul de zahăr va pătrunde căpșunile până la mijloc. Cât timp dulceața se odihnește, ne ocupăm și de sirop. Îl punem la fiert. Trebuie să avem grijă pentru că se înfoaie foarte repede. Nu trebuie să-l fierbem mult, doar 2-3 minute, timp în care putem să mai adunăm spuma. Se ambalează imediat, așa fierbinte, în sticluțe mici. Se fixează capacul și se culcă sticlele ca să ajungă lichidul fierbinte și pe capac și să-l sterilizeze. Eu îl țin în frigider și îl consum diluat cu apă minerală. După ce au trecut cele 24 de ore, dulceața se pune din nou la fiert. Trebuie să stați lângă ea tot timpul. Fierberea va dura mai puțin de această dată. Ca să vedeți când e gata, faceți o probă așa. Pe o farfurie, la temperatura camerei, lăsați să curgă câteva picături de sirop. Le lăsați să se răcească 30 de secunde, apoi înclinați farfuria. Siropul trebuie de-abia să se miște, iar când atingeți o picătură, aceasta trebuie să formeze un fir lipicios între deget și farfurie, cum vedeți la mine aici. Se ambalează imediat în borcănele curate. Nu lăsați să se răcească. Dacă puneți dulceața foarte fierbinte în borcane, nu este nevoie să le și sterilizați.
Din cantitatea acestei rețete ies 2 borcanele de 340 de grame. Puneți capacele cât mai repede, apoi le întoarceți cu susul în jos. După 24 de ore, dulceața se poate consuma. În farfuria asta am vărsat un borcan întreg de dulceață ca să vedeți cum arată. Este consistentă, cu multe fructe și cu o culoare foarte frumoasă. Din această rețetă se obține mai puțină dulceață decât la altele, dar rezultatul mi se pare mult mai bun. Plus că veți obține în același timp și sirop. Să-mi spuneți dacă vă tentează varianta mea și neapărat să-mi dați de veste dacă ați încercat rețeta. Pupici mulți, dragii mei, numai bine!